Un om extraordinar, Cică. Ce să spun eu? Ascultați aici la filozof acum. Și oameni acolo împășitori, pașa în inima voastră și să se căutați, să aveți pași întriteți acolo, frate, să nu băgați să te derma pe tine. Să nu șiți răi. Nu bagi intri unde în altul. Da. Intri că nu bagi, dar și... Geta Nidor, Cornel din Mihai. Chiar că am uitat că mai ești Geta pe acolo, că am uitat că Geta la... Așa tare Nidor și prima dată poză. I-am mulțumit pentru... Mihaela, Florin, ce le spuneți acolo? Uite, eu îi spun lui Vasile acolo incidentul care a fost iertat, că uite, nici nu îmi par rău așa. Și nu îmi par rău, dar încolo Vasile cu Vasile așa, cu te-a oprindere de scântei. A avut Vasile. Aprindere de scântei a fost. Andrei, eu Andreea? Uite acolo să te vadă Mihaela și Florin, că ieri te-o crească. Uite acolo, Florin e înăuntru și cu Mihaela. Ți-i doar Andrei de Mihaela? Nu ți-i doar? Dar ție nu ți-i doar? De nimeni, nu? Numai din cheașa Vasile, chiar te iubește, numai dacă te pune pe fugă, o privire, dar tot așa, te-ai băgat în foc. Ți-i dor din cheașa Vasile? Ai pune de-a dar din foc. De cine ți-i dor? De Florin ți-i dor? Auzi, Florin. De Mihaela? Mihaela îți trimite rochiți, bluziți, o coșarcă de banane, una de portocale, că a zis că-mi pleacă. Mă, tu, și eu îți trimit o coșarcă de banane, una de portocale. Cred că-ți fie... La vamă, prin m-ați oprit. Da, la agenție Tărum. Coneluș? Ei, băi gânditorule. Uite acolo la ucheaș, uite acolo. Uite aici așa. Ce faci tu? Smurdare, băi, ca la țară. Da, pe... Mănâncă nasâp, uite-ți de biscuiți aici. Da, v-aș vă o biscuiți. Mai iau o gură, mai iau o gură, că la nou, nu zic că nu dă-ți de drept. Mănâncă biscuiți cu turte. O gură de biscuiți. Biscuiți cu turte, Ioane, așa. Geta și toți care sunteți în America acolo. Că eu îngrei cu Ion la telefon și el se aduc de aici așa să-ți filmezi. Ionic mi-e dor să văd cochis, mai râd o ia cu dânsa că eu m-am făcat bine în România, dar... N-auzi. Nu mai e. Nic mort. Silviu, văd că-i venit la Suceava, mi-a dat telefon să mă duc acolo, bă, dar n-am unii să mă duc la ei, că am fost la ei de vreo 3 ori. Și au o cameră, bă, Ioane, e cât în baie la tine. Atât de mare, vorbesc serios. Este cel mai bine, nu stă nici unul de mai bine cu bani decât el, că el e cel mai bogat. Na, așa auzi și spune Vasile, că el se laudă că e cel mai bogat și stă într-o... Vorbesc serios, bă, Ioane, e o lecuță mai mare decât bucătăria ta, cât ai acolo, așa, o cămiruță. Și n-ai unde te vârti, băi, n-ai unde te vârti. Nu știu, că în bucătărie n-am fost acolo, cred că doi oameni nu încap în bucătărie. Și am fost în baie, și în baie și așa, nicuță, un holder, știi cum îi stau pe acolo, când o stat Ilie. Într-o garsonieră, trei copii, ei, au un leag în acolo, scaune, nu știu dacă am filmat, am zis că mă să filmez. Dar nu știi unde stă Cornel. Auzi, băi, Cornel. Băi, dar nu știi unde stă Sirea. El ca să nu plătească scump la apartamente, scump. Nu plătească scump. Nu, n-are nevoie să-și facă danunț pentru dânsul. Auzi ce-a spus tata. Mă, dar nu-ți o scrisoare, o vedere, e atât, băi. Tu fă pentru tine, că te duci cu trai să te învăț, băi. Să-și facă pentru dânsul, să aibă nimic. Și dacă ori avea ei din prisos, când ori avea din prisos, să trimite. Auzi, prisos acolo, băi, oameni buni, dacă mai iasă prisos acolo la voi, mai trimiteți în coasă. Nu, Silviu are destul. El e cel mai bogat în România. Ar strânge, ce folos pentru ca găina. Arată cum faci atât când vorbește. Mie îmi pasă de Giulie, că-i foarte... Da, hai să-l dăm și cu Giulie. Hai! Așa vorbeaște tata. Când intri în fabrica mea, hai! Să iei mâini jumătate. Și toate de comă, așa ca fie. Da, băi, ce vine? Dă-l-o să mai să-l dăm și cu Giulie. Păi, dar ei doar știu că în fabrica mea au intrat mai mult. Auzi! Măricica, mai ales înainte a plecat. Da, Măricica, care a rămas bun. Și dar nu scam tot eram rămas bun. S-au luat tot așa. Așa e o să cum o zis? Uite, ăsta. Și ești auzi de fabrică, tată e privatizat. Tata s-a luat după dânsul. Auzi, mama ce spune, și auzi de fabrică, ești privatizat de acum, gata. Și fabrică, mă, fabrică de stat, și. Stai lângă Samuel. Tata fugea după dânsul până la poartă, dar nu până la nistică, știi? Și iară tata vine în ograd, dar nu iară la poartă, tata iară îl vedea, știi? Și iară fugi până la poartă după dânsul, dar nu iară până la nistică, știi?
Și iară tata vine în ograd aici cu o botă în mână, îi păzea, știi? Dar nu se iară la poartă. Și când îl vede tata în drum acolo, era aici pe aici. Așa, da? Și când îl vede că iară vine la poartă, spune, urâtul și mă ajut. Nu scapa de dânsul, era tot lichid aici din poartă. Tu, urâtule! Să răzbună asta, dacă nu mai știa că alerga, poate să nu mai ajunge. El nu putea ajunge, că avea măsurat par compasul, eu și-am luat compasul. Danuță, îți spune, Danuț, dacă ai nevoie de poezii, să spui poezii, spune-mi, omule. Danuț, nu mai spus poezii de când am mers în America, nu l-am auzit niciodată, eu cel puțin. Strimă-te eu prin scrisori așa câte poezii, și poezii de la Fiodor, frumoasă așa, lui, Corneliu, Ștefan, prigonitorul cu Pavel. Stai, aici nu mai rănie, te are un pânge, parcă e... Oh, uite cât e mama pe lângă dânsul, rămas micuță. Uite, lângă Mihai, îți dai seama? Doi eu? Ia, uite acolo. Uitați-vă, mă, oameni buni. Să-l ai Mihai așa, mică. Proștina, ai să semeni, ce șoare, mi-a luat pleca jos. Stai, mă, uite și lunga, mă, oameni buni. Acum mai crești până la 20 ani și nu-ți lăsești în aturi. Cred că ai să ajungi la știință. Îmi fac că Danuț, am zis tu. Ei, mare, măi, oameni, măi, dar are capul nic. Capul nic, că mi-e de buță. Nu, bă, nu așa. Nu așa, tindu-mi fără creiere. Auzi, dar spune că n-are creiere. Tindu-mi fără creiere. Pus de acasă, mă vedea de ieșim. Nu știu, cu hrena, e bună și pentru băiat și pentru până acum, că vrei să-i faci un costumaș, parcă, nu? Să văd și naște, să văd, dacă vrea să-i fac un costumaș în gătit de mâini, de ea. Lui Silvia, lui Danuț, nu? Da. De geta lui Ionica, mi-e dor tare și frumată vrăsusoare la Rodica. Bogdan! Bogdan! Băiete, să-i bolnăvilă și vă rugați pentru dânsul, ca Dumnezeu să-l vinde și să mă bucur și eu, că nu prea am bucurii cu dânsul. Și... uite, Andreiuca! Hai, Andreiuca! Arată-i ochiul! Ochiul stângă ăsta, ea, nu vreau. Așa, ține-n așa. Dacă te uiți la lumină, la bec, te uiți să vede în fundul ochiului, tot se vede. Așa nu. N-are copil așa micuță, nu are. Și n-are, Bogdan? Și... Cica, vreau să-mi scrie, să-mi vorbim cu dânsa. Și nu știu ce... Băi, oameni, băi!